Videoul de astăzi este despre o zi obișnuită, sau poate nu chiar obișnuită, pentru că a fost una dintre puținele zile din această primăvară în care nu a plouat. Așadar, fiind o zi cu soare, am ieșit de dimineață la o plimbare în Combe Abbey, unul din superbele parcuri englezești, amenajat așa cum îi spune numele, în jurul unei foste mănăstiri. Am găsit parcul mai aglomerat decât de obicei și asta nu se datora doar cerului senin, ci și faptului că începuse vacanța școlară de Paști. Cu toate că am mai fost în acest parc de 3-4 ori cel puțin, acum a fost pentru prima dată când am intrat la Visitor Center. În clădire am găsit câteva ateliere unde te poți iniția în diverse meșteșuguri, dacă îți face plăcere. Aici este cel de prelucrare a lemnului, o sală care se închiriază pentru petrecerile de copii, mici cafenele, unde poți să bei o cafea dacă afară plouă, și un magazin, unde văd că își expun marfa producătorii locali. Acum predominau dulciurile cu specific de Paști. Toate arătau într-adevăr foarte bine și foarte apetisant, însă prețurile mi s-au părut cam supraevaluate. În schimb, mâncarea pentru rațe și lebede, o liră, o pungă destul de măricică de grâu sau, nu știu, poate sunt alte cereale, nu știu exact ce grăunțe sunt astea, nu mi s-a părut mult, o liră. Am intrat, bineînțeles, și la Discovery Center, care mi s-a părut un mic paradis pentru pasionații de istorie. Un loc unde afli pe scurt aproape totul despre istoria fascinantă a fostei mănăstiri și a terenului din jur. Pe la 1600, un tip, Craven, a achiziționat mănăstirea, care a rămas în proprietatea familiei mai bine de 300 de ani. Acum, clădirea fostei mănăstiri, transformată în hotel, aparține municipalității din Coventry. Dar în afară de aceste informații istorice, sunt o mulțime de mini-expoziții interactive pentru copii, dar de fapt nu sunt doar pentru copii, pentru că sunt interesante și pentru adulți. Și am găsit o mulțime de informații despre pădurile și zonele umede, chiar mlăștinoase, aș spune, din parcul ăsta imens care are vreo 200 de hectare. Ca să mă pot abate de la aleile pietruite, mi-ar fi trebuit niște cizme de cauciuc, dar oricum nu este genul meu de distracție să mă aventurez în pădure sau să încerc senzații tari pe tiroliană. Oricum, cu mine sau fără mine, afacerea mergea înainte pentru că erau destul de mulți doritori și nu puteai să-ți cumperi bilet pe loc, ci trebuia să îți faci o programare online. Acesta este hotelul Combe Abbey, fosta proprietate a familiei Craven de care vă spuneam, și cred că din mănăstirea propriu-zisă nu a mai rămas nimic, pentru că de-a lungul timpului s-au adăugat diferite aripi clădirii și s-a modificat complet.
Oricum arată foarte romantic, foarte chic, iar restaurantul avea o ofertă specială pentru masa de Paști. Să vă arăt în ce constă oferta pentru prânzul de Paști, prânzul de duminică, 47 de lire de persoană, iar pentru copii 27 de lire. Se poate opta pentru meniu vegetarian, să precizezi dinainte dacă ai anumite alergii sau intoleranțe, însă nu poți să comanzi orice, trebuie să alegi dintre cele câteva variante puse la dispoziție. Uite, la aperitiv este praz catifelat, nu aș alege așa ceva în ziua de Paști în niciun caz, vită, miel, pește sau meniul vegetarian, iar la desert brânzeturi britanice, cremă de zahăr ars, ceva budincă. Da, interesant. Am stat la Khumb Abbey 2 ore aproape și am avut de plătit parcarea 3 lire, dar înainte de a pleca vreau să vă arăt cât de mult a plouat în ultimele zile. Incredibil! Pe drum ne-am adus aminte că nu avem pâine acasă și am intrat la Morrisons să luăm, însă am văzut o ofertă foarte avantajoasă la cidrul meu preferat, Old Mout, varianta cu kiwi și lime, așa că am luat cele 4 sticle care intrau la promoție. Am mai luat și un castravete și parcă niște usturoi. Iar dacă tot eram în zonă, am intrat și la B&Q. Acesta este un magazin de materiale de construcții, ceva gen Dedeman, cum avem în România. Am intrat să cumpărăm vopsea pentru scaunele pe care eu intenționez să le recondiționez. Niște scaune pe care le-am găsit pe marginea drumului și mi-am pus în cap să le aduc la o stare foarte bună, astfel încât să le putem folosi, însă a fost extrem de dificil să alegem vopseaua, în primul rând pentru că nu ne pricepem nici unul dintre noi și era cât pe ci să cumpărăm o vopsea cu efecte speciale, ceea ce nu ne doream în niciun caz. Până la urmă am luat la alegerea lui Cristi o vopsea sub formă de spray. Primul lucru pe care l-am făcut după ce am ajuns acasă a fost să curăț niște cartofi, pentru că voiam să fac o garnitură lângă șnițelele pe care le aveam deja și aveam în minte o rețetă de cartofi copți în grăsime de gâscă. Este o rețetă tradițională din Anglia, pe care am făcut-o de câteva ori, nu de câteva ori, de multe ori am făcut-o, pentru că ies niște cartofi delicioși. Grăsime de gâscă sau grăsime de rață, dar tradițională este grăsimea de gâscă, care se găsește la vânzare în toate magazinele, în special în sezonul de iarnă, pentru că acești cartofi copți în grăsime de gâscă se fac de obicei la Crăciun. Rețeta este una foarte simplă, am luat-o de la Jamie Oliver. Cartofii se taie în cuburi destul de mari și se fierb în apă sărată timp de 2-3 minute, nu mai mult, după care se vor da la cuptor în grăsime de gâscă. Așa arată borcanele
care se găsesc, după cum am spus, în toate supermarketurile. Arată ca orice grăsime care la temperatura camerei devine puțin lichidă. Cartofii puși în tavă se lasă la cuptor vreo 30 de minute aproximativ, 30-40 de minute. Iar în acest timp eu am ieșit în curte, unde m-am ocupat în continuare de scaunele mele, pe care le-am frecat cu o bucată de șmirgăl atât de bine cât am putut. Este însă o treabă foarte migăloasă care necesită multă răbdare. Între timp s-au făcut și cartofii, care arată într-un mare fel. Sunt crocanți la exterior și au un miez foarte pufos, un interior pufos. Se poate pune și o crenguță de rozmarin sau un pic de usturoi. De data asta eu am ales să pun doar sare și au fost absolut delicioși. Acesta a fost videoul de astăzi. Așa a fost ziua mea de 26 martie, ziua în care am filmat. Dacă v-a plăcut acest filmuleț, nu uitați să-i dați un like. Contul meu de Instagram este ioanaspune.ro și m-aș bucura foarte tare să mă urmăriți și acolo. Iar până data viitoare vă doresc numai bine!